Salutare toată lumea și v-am regăsit la un nou episod. Aici este un joc destul de distractiv, trebuie să mergi cu o mașină și să faci curse cu alți oameni. Destul de distractiv. Asta este skin-ul meu, m-am mai jucat și eu camera și mi-am câștigat ceva nou. Ăsta, dar ăsta care mai nu știu ce să-mi pun. Dintre ăsta și ăsta cred că se lasă ăsta. Așa. Și iată, mai avem bani. Și trebuie să încerc să-ți vină acul pe spațiul ăla verde ca să pornești mai repede ca ceilalți. Pe mine, dacă vreți să mă adăugați, mă cheamă Marcus NFS. Nu știu de ce mi-a dat numele ăsta, în fine. L-am mai avut odată ce joc. Vedeți, am pornit mult mai repede ca ei, pentru că am mers pe spațiul verde. Și mai este un secret, dacă vrei să mergi tare, încearcă să mergi pe o roată. Dacă vă place această serie, nu uitați să apăsați butonul de like. Așa, am câștigat din nou. De data asta m-am prins-o. Nu pot să dau cu spatele că nu mai am șanse, măcar pe locul 3 să ajung, cred că ajung, sper. Locul 2, cred că da, locul 2, dar locul 1 nu mai ajung. Am pierdut destul timp. Da, terminat de mult ăsta. În fine, am câștigat cupa. Și trebuie să câștigi aici rankurile astea. Bronze, Silver, Gold, Platinum, Diamond și Legendar. Un prieten de-a meu este la Diamond. În fine. Ce mai facem? Înainte vreau să mergem și la Adventure să vedeți cum este. Aici este ca un Hill Climb Racing normal. Doar mergi și încerci să-ți întreci scorul. Știți, bănuiesc și voi, Hill Climb Racing, originalul ăla, primul. Ce-mi plăcea când eram mai mic. Trebuie să iei niște benzină ca să reziști. Și să nu te blochezi la dealuri, așa. E prima dată când încerc acum de când mi l-am instalat ultima oară, adică da. Cred că este prea tare dat sunetul. Așa, nu e prea ce, așa. Am făcut, cred că numărul de 15 abonați. Vă mulțumesc. Am avut un canal, v-am mai zis. Și am avut doar 7 abonați, dar cred că știu de ce. Pentru că nu vorbeam. Atunci nu vorbeam, doar filmam și mă jucam. Dar dacă vreți, pot să
Să-mi scrieți în comentarii ce jocuri să mai fac. Orice. Cred că vin munții ăștia periculoși și nu mai putem să trecem de ei în curând. Am trecut de data asta. Dar cine știe ce va veni mai încolo. Cred că voi mai filma și niște Earn to Die. Nu era să cad în cap. Dacă cazi în cap ai pierdut. Acum dacă voi cădea, nu știu ce să fac cu viața mea. În fine. Nu cred că mai trec de asta. Da, nu mai am nici n-am șanse. Dar voi încerca pentru ultima încercare și da, am căzut. Bineînțeles, deci am venit pe un munte abrupt. A fost cam imposibil să trec de el. Trebuie să-ți modifici mai mult mașina. Și mai facem o cursă. Apoi o să câștigăm imediat motorul. Nu știu, l-am mai avut, motorul am avut și ăsta, am avut chiar și asta. În prietenia mea a ajuns la ultimul, da, v-am zis, la platinum nu a ajuns. Ăsta este doar gold 2. Poate să mai adaugă niște mașini. Cred că asta este penultimul turn, mai fac 2 și închei clipul. Deci, ați văzut, am pornit perfect. Am mers pe spațiul ăla verde. Of, doamne, mă trece ăsta. Dar nu las. Doamne, cum am putut să pierd? În fine, vom recupera, sper. Da, nu vom mai recupera. Mi-am pierdut speranța. Doamne. A revenit speranța. Poate vom ajunge, suntem pe locul 2 în tot turnamentul. Dacă câștigăm și cursa asta pe locul 1, vom câștiga din nou. Și ar fi bine. Și aici, mai știți, am pierdut data trecută și sper să nu mai pierd. Dar da, voi pierde. S-au dus speranțele. Mai încolo. Da, mort. Rip. Da. Încă pe asta, nu, de ce, nu. Da, locul 2. În fine. Și nu știu ce să mai fac, nu mai fac. Cam atât a fost și cu acest episod. Dacă mai vreți episoade cu Hill Climb Racing 2, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!